Am revenit, pare că iar l-a povestit. Trebuie să o facem. În primul rând vrem să mulțumim celor care au donat bani. De așteptat de mult, sincer. Foarte mulți s-au mobilizat și foarte rapid, foarte mulți oameni și-au donat și fiecare bănuț contează. Sincer, chiar contează fiecare bănuț. Ne-am mai luat o sculă și de asta, ca să sărbătorim, am zis că ne apucăm de filmat. Dar nu povestim de acum ce s-a întâmplat, povestim de acum un an și ceva, adică după ce am plecat la Ushuaia. Am plecat la Ushuaia, traseul de întoarcere era același, o bucată, peisajul foarte lacul, Nano, același lac la care ne-am oprit și prima dată. Am revenit la el, rețeta era cunoscută, așa că chiar era destul de asemănător. Dacă stau și mă gândesc, am mâncat tot grătar, doar că Iulian și-a dat în petic de data asta și a făcut un miel cu sos alb. Mâncare bună, am dormit bine. A doua zi ne propusesem să ieșim din Argentina, să intrăm în Chile din nou. Doar că era un vânt enorm, deci bătea vânt în ultimul hal, așa că am mers cred că cu 40 la oră, 50 la oră maxim. Dar măcar a fost frumos. Bine, vremea mixed feelings, se schimba în continuu. Ba ploua, ba era soare. Important e că am mers în mare parte pe lângă ocean, chiar a fost frumos. Cu tot cuvântul. Să încep cu confesiunile. am început dimineața pentru o ploaie pe Cașcodul. S-a auzea frumos cu ploua, dar chef de trezit nu. În continuare ziua este norată și asfaltul, betonul cilian, cam struncile. Sus, jos, sus, jos. Betonul cilian. Eu încă visez la vremea frumoasă. Cred că în Brazilia mai găsesc. Toți visăm la vreme frumoasă. Nu prea din când apa. Nu, adică nu ne place să ne spălăm. Apa e ok, dar nu când plouă. Că presimt dacă și un pic de intervenție mecanică și e bine să fii uscat la spate când faci asta. E ca un arc, m-am amorsat de la... Am observat că a apărut și o nouă problemă. Bine, era un pic amplificată de vânt, dar foarte puțin. Când dădeam drumul la volan, mașina pleca instant într-o parte. Era un capăt de bară. Aflăm de el mai târziu. Am plecat spre Tolhuin. Tolhuin, o localitate mai mare, în drum spre Chile. Am intrat în Chile. A fost o trecere lejeră, acolo nu au avut cine știe ce probleme. S-a schimbat și terasamentul, peisajul superb în continuare, doar că drumul era făcut de dale și era foarte săntăreț, n-a de beton și țopaia în continuu. Arul sare ca un car. În Chile, peisaj frumos, asta mi-aduc aminte, un apus chiar emoționant. Eram doar noi pe drum și spre seară am trecut un bac, amuzant la bac era că cât am stat la coadă, au apărut două vulpi care mâncau orice, biscuiți, pâine, croissant, nu am avut, dar mă gândesc că ar fi mâncat. Da, hrănace acele vulpi.
Și am stat cu ele vreo oră. După care ne-am urcat pe bac, am mai trecut un pic. Nu știu, jumătate de oră am mai durat. Și am campat fix pe un drumuleț pe lângă parc. Dimineață când am trezit era plin de rați sălbatici, ce frumos. Adică soundtrack-ul a fost deosebit în Patagonia. Când nu bătea vântul la îngrozitor, care na, bate tare vântul. Da, prima chestie interesantă din Chile. A fost o fermă, se chema Estancia San Gregorio. Și era interesantă pentru că era un model de fermă, era modern atunci. Era foarte mare, una dintre cele mai mari, și era modelul de fermă din zona australă. Acum, în prezent, este abandonată, dar este și monument în anul 2000. Avea 123.000 de oi, 400 de vaci și 400 de cai. Asta chiar le-am reținut, gunoaiele astea. Da, ce era cu ferma asta? Noi, care era ideea? Am văzut-o, era interesant, abandonată, am văzut că e din 1878 și când am uitat mai bine erau două vapoare lângă, că intră un golf ferma. Și bineînțeles că hai să vedem ce pe vapor. Ne urcăm pe Titanic. Am găsit o bărcuță abandonată, într-un sătuc abandonat. Și mergem să vedem, să facem o investigație. Să vedem dacă mai este bună de folosit acea barcă. Probabil că nu. Și la fereastră. Intrăm îndată. O cafea? Asta este iahtul meu de lux. Pregătesc acum un plec cu șampanie și caviar și am plecat. Iau! Are un pic de rugină. Dar tot de lux. Am făcut un curs intensiv în Somalia. Piraterie pentru amatori. Sperăm că ține șandramaua. Fix. Aici sus mă simt ca pe Titanic. Am făcut o mică incursiune, am urcat așa, ne-am cățărat un pic pe una dintre ele. Pe a doua m-am urcat pe un lanț, dar m-am urcat întâi ca piratul nigerian. La armată sau la pirateria nigeriană? La piraterie. Asta înveți pe OTC.
pe aia am văzut că se poate așa. Am zis că hai să încercăm altă tehnică. Iulian a încercat un balet pe lanț și a mers câțiva metri. Și eu am zis că, dar de ce să nu alerg, mă mișc mai rapid? Am alergat odată și am alergat a doua oară. A doua oară nu mai fost atât de plăcut. Deci lanțul ăsta era ancora de la vaporul eșuat. Am alergat, am căzut pe laterală, mi-a sclitit un deget și m-a lovit și la mușchi. Destul de tare, era mov așa, o bucată. Și putea să mai merg. M-am tărit așa. Oricum, frumos, la vapoare. E o atmosferă ciudată. În Patagonia, într-adevăr, ai niște sentimente noi, sunt niște atmosfere care, în mod normal, nu știu, nu simți. Și mirosul e diferit, umiditatea e diferită, peisajul e diferit, e altceva. Efectiv, îți schimbi realitatea și acolo e interesant. Și am trecut de această fermă, după care au început norii tipici de Patagonia, sunt ca niște OZN-uri, ca niște discuri. Se dărește. Și până la Puerto Natales, drum drept și ne-am uitat mai sus la nori. Și din când în când la drum. Să intrăm în șanță. În Puerto Natales, interesantă locația asta. E pe malul apei. E turistic. E foarte turistic. De acolo poți să pleci să-ți iei tot felul de croaziere. Torres del Paine, mergi cu bărcuța, poți să duci spre Fitzroy, e ca un punct așa de plecare pentru zona respectivă. Bine, mic, nu e mare orașelul. Noi am avut de schimbat bani. Da, am intrat într-un fel de magazin ăsta, consignație, de toate, schimbau și bani. Oamenii, pregătiți pentru turism, toți zâmbesc frumos. Ne-am dus malul lacului, acolo era peisajul, era incredibil. Practic orașul nu e cine știe ce de văzut, o piață, niște căsuțe, dar ce e în jurul orașului e super. Efectiv, lacul ăla, cum se văd munții, altceva. Da. Și spre seară am plecat, direcția era Torres del Paine. Și am plecat spre Torres del Paine și am avut parte de un apus spectaculos. Oricum, acolo e dubios că totul e spectaculos. În continuu, efectiv, stai și te uiți și nu-ți vine să crezi. Totul e surrealism. Și la un moment dat te plictisești că parcă e prea frumos totul, nu e ciudat că e. Bun. Ne-am dus spre Torres. În seara aia era să leșin. Dacă mănânci, trebuie să bei cola. Atâta pot să spun. Chiar și meu de cola, îmi pui, te rog? Da, faci bine la om. Da, ai văzut din ce servesc dintr-o butelcă de 3 litri. Acum că-i poți și pișe canul, asta e. E ca și cum, poți să ripostez. Facem un pic de pauză, stor cola. Eu în mintea mea, eu înțeleg ce se întâmplă, dar mică să reacționez. Da. Adică sunt cerebral în felul meu acum. Hai că încep să-mi revin. Da, cu aia pe tine de aici arăți ca dacă Aoleu. ești albin la față, nu mai ești chiar Nu ți-o reveni culoarea acum. Da, încep să, uite, pot să vorbesc. Am campat, am mâncat greu, am mai băut și un pahar de vin, cred că atunci. Da, am băut și un pahar de vin. Dar din cauza
șocului cu lovitura, eram cam semi-leșinat. Și vorbeam cu băieții și la un moment dat, am pus așa pe spate și vedeam cum se face tot mai mică imaginea și tot mă zbăteam așa și am tras, cred că, bine, în mintea mea a durat ca 5 ore, dar probabil a durat 10 secunde și după aia mi-a venit înapoi privirea în ochi și am scăpat. Ziua 1 de afacere, mi-am sclintit un deget, în picior, nu chiar sclintit, dar feeling meh. Măcar e cald afară, ne-am trezit aici între munți, suntem într-un crater vulcanic, am făcut aseară focul, un foc foarte reușit, am protejat cu neoprenul, grătarul a fost bun, m-am babuțit tare, am văzut negru, aproape de tot, dar mai aveam 10 secunde până ajungem la poarta parcului, acolo să vedem că e scump, să căutăm o altă intrare, ocolim, vedem noi. Important e să dăm bani. Că ăștia nu sunt cinstiți cu turiști. În loc să încurajezi, veniți să vedeți munții noștri. 35 Pentru cilienii 35 de lei, pentru străinii 135. Și atunci, na, ori ne dăm cilieni, ori găsim o altă poartă. Da, avem niște soluții. Să vedem dacă apar pentru el probleme. Da, soluțiile avem. Dar nu știm care sunt problemele încă. Da, apar. Când mergi cu arul, mereu apar probleme. Asta e mișto. Nu poți să stai relaxat, știi? Relaxarea te face așa moale. Nu, arul te face bățos. Încă un fel de sală continuă. Crâncă, nehurui, apar probleme, trebuie să gândești și cu corpul și cu mintea. Noi facem acum reclamă la Aro. În caz că învii vreodată marca, noi trimite filmulețele din prima. Dom'le, uite aici idei de marketing, cum să-l vindeți. Până acum cașcuba din spate vă că stă întreagă. Ușile au problemă, dar asta e problema la toate mașinile românești. Nu setan și ca să nu te sufoci, nu de alta. Hai să ne apucăm de una alta, habar n-am ce. Vedem. Nu se merge în flex, schimbă vremea. Ce flow. Bine. Pentru că drumul din rezervație din Torres del Paine e destul nasol și nu vreau să mai mergem cu cartul, am desumflat roțile, dar pentru că nu știam cât să desumflăm, am zis că am 20 de secunde pe roată. Mai mergeam, țineam timerul 20 de secunde, după care desumfla roata, după care mai mergeam un kilometru 2, vedeam care e confortul, dacă simt ok ride-ul. Și dacă nu mai desumflam, și tot așa făceam. L-am umflat, pauză, mai așteptam. A doua zi dimineață am plecat în forță spre Torres del Paine. Bine, noi cam știam că nu o să avem bani de intrat în parc, nu mai țin minte că. Dar nu era chestia neapărat. Stăteam doar o zi și ca să plătești o intrare în parc pentru o zi și noi nici măcar nu vreau să urcăm pe un vârf, vremea era foarte instabilă, adică doar ca să intru în parc, ca să fac o poză, era în jur de 139 de lei, cred. Și pentru ei erau 39 de lei, ceva în genul ăsta, totdeauna, e mult mai scump ca străini. Am zis că hai să vedem, să încercăm. Și ne-am dus la poarta parcului și iulienii s-au dus la negociat, s-au dus joc Iulian în barac acolo, barac era destul de mare. Și le-au explicat situația că vrem doar să trecem, să facem o poză, nu stăm, nu rămânem în parc. Și eu am fost de acord și am spus, ok, treceți. Și de acolo a început peisajul, într-adevăr, e spectaculos. Tot parcul, Torres del Paine, am mers câțiva 10 de kilometri. Bine, practic o scurtătură, am tăiat parcul. Și am trecut chiar pe la vârfuri, foarte, foarte frumos. Deosebit. Probabil și sus e mai deosebit, dar nu era vremea. Oricum aveam programat mai târziu să ajungem pe Fitzroy, așa că am zis că ne păstrăm puterile, care eu de-abia eram la 20%. Conduceam, dar așa mai cu emoții.
Deci dacă sunteți în zonă, mergeți în parc, în Torres del Paine. Se merită, mai era de văzut. Adică e interesant că mergi, drumul e drum de rezervație, asfalt. E plin de guanaco și sunt destul de pertinent. Stau aproape de tine chiar. Niște rații ciudățene, ce am mai văzut? Cascada. E o cascadă interesantă. Bine, este un lac, la cel cu albastru, nebun, fix acolo înainte de... Aici e vârful, aici e lacul. Că sunt mai multe vârfuri. E cascada Paine, chiar așa se cheamă. Oricum, ai ce vede, numai duci acolo, stai până dăm și te uiți în jur, e super. Peste tot curge la viteză mare, proaște. Gândești că totul La e... peste 150, sigur curge. Dar e foarte bun că avem ungeri la foi, ungeri peste tot. Odată nu avem rugină și avem ungeri. Pe cauciuc, pe disc. Important să fie totul gresat, consum cât mai mic. Din peisaj, uiți de probleme. După aia vin ele. Da, în ziua respectivă am tras tare să ieșim din Chile. Nu știu de ce. Da, probabil că trebuia să mergem mai departe. Și țin minte că la graniță am trecut o graniță foarte mică, am trecut înapoi în Argentina, că acolo așa face, un zigzag între Chile și Argentina. Și la vamă m-a întrebat de extinctor. Extinctor. Prima dată ne-am făcut că nu înțelegem. Și pe care am zis că cum? N-am nevoie de extinctor, am 2 truse medicale și tot arătam truse medicale la Vameș. Și Vameș și situația la mine nu înțelegea. Bun, și dacă e un foc cu ăsta. Și am zis că avem plin. Într-adevăr, aveam multe pietre cu apă. S-a uitat, așa au dat un avertisment. Eu am crezut prima dată că așa cere și pagă și eram pregătit, hai să vedem. Dar la un moment dat mi-a dat avertismentul. E care e interesant, e pe o foaie mai lungă decât A4 și mult mai groasă, e ca un papirus. Pare că ai făcut ceva foarte rău dacă primești o hârtie de aia. Așa. Am dormit în Argentina, n-am mai mers mulți kilometri după vamă. Am pustiu, efectiv în pustiu. E nasol că și în Chile și Argentina, peste tot ai gard, peste tot. Bine, pentru animale, adică un par de la cu sârmă ghimpată. Da, nu poți trece cu mașina, ți așa. Deci am mai făcut așa asta. Pe de la poartă, nu prin gard direct. Câteva ingrediente simple. Iată. Ia. Să-i mulțumim Cătălinii. Păi da, îți facem clătite bune, mă. N-aveam tava, mai greu la cea bună. Așa mai mici. Cealaltă. Toată lumea participă la eveniment. Stai să vezi acuși, când e gata. Tăc. Mă simt în pericol. Yep.
Vezi că se moaie crema și curge. Nu. Piesa așa angelică. După care, în sfârșit dimineață, am zis că hai totuși să vedem cu roata aia care e problema. Cât de cât volanul nu mai trebuie să fac așa în continuu, ca să merg mașina dreaptă. Deci era un capăt de bară varză. Bineînțeles, operațiune de succes. L-am schimbat. Nu cred că o dura foarte mult. Cafeaua este pregătită. Peisajul este. Geam este, nu mai filmat în carton. Cum e bun? Man. Și după ce luminat capăt de bară, am început iar să băgăm prin pustietate până Argentina. Are aici o deformare. A, nu, am că a fost bătut, întâi, da, nu e acolo. Avem o problemă cu un capăt de bară. Are un pic de joc, dar are joc din bară, nu capătul în sine. Și mă mir că e colier din anii 60. Odată cu punte. 70. ¿La dejamos ahí? Sí, sí, dos. Con Raúl está la doctora y apareció el docu ¿2-2? 2. Deci înainte avea 2 în roata, aia pe spate avea 2. Le-am inversat. Una avea 2 jumătate și una 2. Și cred că la drum trebuie să mergem cu 2. Deci, mă gândesc că deja sunt prea multe gânduri de gândit. Ne-am apropiat de Calafate, cred că spre seară. Ne-am apropiat, parcă mergeam să cucerim.
Da, am ajuns în El Calafate spre seară și atunci am intrat un pic, am dat o tură, erau deja cam toate închise și am ieșit la marginea orașului, tot un orășel mic. Da, superb, superb. Ești pe malul lacului. Crezi că dă numai păr pe el. Ce faci, Costel? Ce gros, ești curat! Cum te cheamă, măi, animalule? Da, el gata, s-a instalat. Aici n-a urcat la noi. Ce animal se poate urca? Iepuri, iguanaco, câine? Păi, un guanaco. să balege pe aici în continuu. Zici că ești dintre ăla? Vai, ce frumos e din mână. E câine educat ăsta. Ue. Da, gata, e mâna ta aici. Ești educat? Știi să așezi? Am avut și un vizitator, un labrador, foarte amuzant câinele. Și a plecat. Am crezut că e pierdut, avea un număr la gât, i-am scris pe WhatsApp la proprietar și a zis că nu, e ok, așa face el. Și aici a plecat acasă, gata cu câinele. A doua zi am zis că gata, mergem de dimineață să vedem Ghețarul. Am plecat spre Ghețar, la fel, am mers pe malul lacului, apa aia albastră, spectaculos. Dacă ați de surpriză, la vreo 20 de kilometri înainte de Ghețar, era poarta parcului. Și bineînțeles era 70 de lei intrare sau ceva în genul ăsta. Așa că am zis că ca să văd un Ghețar care oricum am să mai văd alții pe drum, n-are rost de 70 de roni, de om. Și am mers înapoi în El Calafate, oricum aveam, trebuia să ne grăbim, trebuia să încărcăm butelia. Și acolo a fost o nebunie. Până la urmă am găsit pe cineva care să ne încarce butelia cică, dar avea nevoie de reducții. Și era ceva gen 2 fără 10 și am zis că până mergem în oraș să cumpărăm reducții, furtuni și așa, întârziem vreo 10 minute, că el îmi închidea 2 fix ceva în genul ăsta. Și am zis că întârziem 10 minute. Nicio problemă, mergeți, facem, dregi. M-am mers ca nebunii. Era așa o pantă, aro, greu la vale, fără frâne, greu la deal, fără putere. Am ajuns înapoi, era 2 și 12 minute, cred că. Deci bineînțeles că nu mai era om. Da, supărați și amărâți. Ce am făcut? Am mai făcut niște mecanic, am mai reglat unghiurile, iar s-a blocat un etrier, am deblocat etrierul. Și încă un joc la capul de bară. Alt joc? Nu, ăsta nu mai joc. Am schimbat ieri. Bun, schimbăm capul de bară. Skelet total 45 de lei. Și ar trebui să mai scoatem un centimetru. Sunt niște calcule foarte precise. În microni lucrăm. Asta pentru alinierea roților. Da, să nu mai sară roțile în sus la 80 la oră. E 133 cu 6. Mai dau o tură? Și după aia, pe seară, iar ne-am întors la spotul nostru acolo pe malul lacului. A fost amuzant că am impresia că pe la ora 11 venea vântul nebun. Nebun. Dispărea între 9 și 11, atâta seara. Ei, dar la 11 venea un vânt, aveam impresia că gata, se termină. Deci noi în arul care e fix, e sudat, nu se mișcă, cam făcea așa. Lângă noi erau niște expediționiști cu un Land Cruiser, cred că, dar avea un cor de la extensibil care deasupra mașinii.
I-am văzut că au venit la un moment dat, i-am salutat, păreau că nu au chef de interacțiune. Cu 3 dubioși cu un autobuz școlar, nu înțeleg de ce. Și oamenii s-au pus pe cort, l-au instalat, au făcut tot, era ideal, deci arăta parcă era reclamă la cort. Și bineînțeles că la ora 11 a venit vântul, n-a avut nicio șansă, când a început să tremuri în cortul, să rupeai. Au sărit, panicați, l-au strâns și au dormit toată noaptea în scaun. Ei ușor, așa, când au venit, s-au uitat și au râs un pic de noi, dar ei nu știau că noi înăuntru avem acolo, e penthouse, tot, avem și terasă deasupra. Deci morala e că mai bun un aro decât un cort scump. Quit these pretentious things and just punch the clock. These days my life I feel it has no purpose. But late at night the feelings swim to the surface. 'Cause on the surface the city lights shine. They're calling at me, come and find your kind. Sometimes I wonder if the world's so small that we can never get away from the sprawl. Living in the sprawl, dead shopping malls, runs like mountains beyond mountains, and there's no end in sight. I need the darkness, someone please cut the lights. Dimineața am plecat din Calafate cu direcția El Chalten. El Chalten e un sătuc la baza Fitzroy-ului, un munte. Ei, până acum câțiva ani era un sătuc mic de hippioți, acum a devenit cam turistic. Oricum, e frumos, zona este incredibilă. Până acolo, la fel, drum, iar mers, drept, galben, totul pustiu. Am luat 2 autostopiști argentinieni, care au mers și până în apropiere de Fitzroy. E interesant că ești mergi pe pustietatea aia, nu prea vezi multe chestii de dreapta-stânga și la un moment dat îți apare masivul ăsta enorm, așa, de granit, tot, ca o gheară iese mare din pământ. Mergi, tu uiți și acolo trebuie să urcăm, da, bine, nu urci în vârf, că pentru noi. Noi am făcut așa un hike până la baza lui. Am ajuns seara în El Chalten și am căutat noi să poate găsim, să vorbim cu unii, cu alții, dar era un pic cam târziu și nu știu ce cu expediționiștii ăștia toți se culcă foarte devreme, deci efectiv parcă toți sunt niște pensionari. Unde ajungem la ora 9:30 și noi ne culcăm la, nu știu, la 12, 1, cel târziu ne culcăm 12, 1, dar tot la 6 suntem cer 7. Expediționiștii ăștia. Și am încercat să ne anturăm, bineînțeles că nu s-a lipit nimic în seara aia, nici n-am insistat, că dimineața am zis că hai, vedem. Eu începeam piciorul, călcam în el și am zis că să mă păstrez pentru urcare. Dacă urc, dacă nu, nu. Marea brigadă de alpiniști se pregătește să cucerească Fitzroy-ul. Prima parte a fost relaxată, să zic așa. Nu țin minte exact cât a durat. 10 ore, 11 ore, 12 ore cu tot, coborâre, ceva în genul ăsta, cred. Prima parte relaxată, urcare așa lejeră prin pădure. După care urcare mai puțin lejeră, dar tot prin pădure. Și la un moment dat, noi în loc să ținem drumul direct, țin minte că ne-am pierdut un pic în pădure, dar safe.
Și am ajuns am uitat ceva, Lago Capri sau Laguna Capri se chema. Foarte frumos. Și când am început să ocolim Laguna, tot meritul masiv, a apărut monstrul ăsta în față. Era ceva, efectiv, ca într-un tablou, nu-ți vine să crezi, aveai senzația că cineva a pus acolo, desenat chestia asta, muntele. Și după ea au mai fost niște treceri, niște podețe, ceva în genul ăsta, după care am ajuns în Gol Alpin și de acolo urcare, doar trepte, doar bolovani. Adică nu escaladă, dar trepte, genul ăsta. Trebuie să te cațări un pic. Frumos, zici că e ca în acvariu. Și am ajuns sus, deci pe tot efortul când te uiți în față și vezi că ești la bază. Și aici cum el muntele la bază are, bineînțeles, un lac albastru, este superb, este ceva incredibil. Și te uiți în față acolo și îți dai seama că da, au meritat efortul, merită din plin, deci adică chiar e un loc care poți să-ți petreci o oră, că după aia vine noaptea, e frig, prinzi un viscol, e rău, dar ziua chiar e frumos să ajungi acolo, să stai un pic. Așa că ne-am întors, am ajuns înapoi destul de obo, aș putea spune. După 2 ore și 40 de minute am reușit și am ajuns la semnul de bază. Și cred că mai avem 5 minute până la taraba noastră. Și pentru că am impresia că acolo ne-am campat prima dată, nu aveai voie să faci asta. Bine, noi ne-am făcut, am stat marginea drumului, am zis că hai să ne mutăm și am mers în partea cealaltă de El Chalten, la ce era aia? Era un fel de parcare gen pentru camperi și erau pline camperi și unele erau chiar interesante, chiar mișto. Dar bineînțeles că niște pensionari toți s-au fugit rapid, când vreau să intrăm și noi în vorbă. Au venit toți, s-au minunat că vai, deci nu avem perdele și arată ca la muzeu. Așa e Louvre. Și pe aia s-a ascuns toată lumea, dă-ți și-au închis geamurile. Mai stat și noi un pic și ne-am plecat. Ce parcare de expediționiști tristă. Odată, că unul nu o răcăi și doi s-au întuneric. Noi de asta am pușcat pe Ceaușescu, să avem lumină peste tot și căldură. Ne-am trezit de dimineață, ca de obicei. Și e de obiceiul de atunci, s-au schimbat de obiceiurile astea. Și am plecat că știam că o să urmez ceva destul de greu. Adică partea, cu siguranță, cea mai grea din prima parte a expediției. Aveam de traversat niște râuri prin pustiu ca să trecem din Argentina în Chile pe unde nu era vamă. Deci era destul de greu și în teorie. Practic s-a dovedit mai greu, dar e ok. Și am plecat, drumul deci la El Chalten, cu la stânga undeva. Și a dispărut, mi-aduc aminte că a dispărut asfaltul. Și era un noroiuș. Patina, era numai bun de drift. Cu narul. La cât de prost e drumul ăsta,
Trebuie să dăm 25 de secunde de suflare. Calculăm presiunea în secunde, noi. Am desfălat iar roțile, a început să apară problema cu ștergătorul. Am continuat acest drum minunat și într-o localitate undeva prin pustiu am întâlnit două fete din Germania care mergeau și ele mai spre nord, care ele tocmai făcuseră tot parcul Torres del Paine, făcuse Fitzroy, Cerro Torres, dormit gen sus pe ghețar, adică tot respectul, dacă n-am auzit noi, fetele ne-au întrebat, am urcat și voi? Și noi, da, am urcat pe Fițul și noi, sus pe vârf? Nu, la bază, nu suntem alpiniști, suntem cu Naro. Și au rămas seară cu noi, noi ca primar doamne am dormit în Naro, bătea un vânt de rupea. Și fetele afară în cor. Sincer nu mi-aduc aminte că le-am întrebat, băi, vreți să intrați sau nu, nu mai știu, a fost o confuzie, cred că o confuzie și o rușine, așa că și fetele și-au ancorat cortul de mașină, chiar lângă mașină și au stat acolo, cor. Ne pare rău dacă nu au dormit bine. Am zis dacă e o problemă să se bată la ușă. Așa, am plecat. Ne-am despărțit de fete pentru că noi de acum începeam aventura, am plecat la drumul mare și am început serios. Aici iar am desfărat roțile. Pentru că ne pregăteam să intrăm în zona în care știam că nu o să mai fie. Planul era că trebuia să ajungem la o bază militară argentiniană, de unde trebuia să avem ștampila de ieșire. După care urmam vreo 10-15 km, așa, la freelancing. Te uiți, vezi, știi direcția, cam asta e. Până la o altă bază militară ciliană, care se presupunea că nu trebuie să ne împuște și o să ne dea ștampila de intrare în țară. Deși nu-i punct vamal, se poate face transferul ăsta, dar în acest loc nu prea trec mașini, foarte puține, maxim una pe an. Noi știm de locația asta de la Radu Păltăneanu, care a fost cu bicicleta și am văzut niște băieți din America care au făcut chestia asta cu o hoardă de Toyota, nebunii, sponsorizări, roți, rufrac, troliu. Cazul nostru nu a fost așa. Așa că am trecut, țin minte că am deschis vreo 3, 4, 5 porți. Asta era ciudat, pentru că noi știam că se poate, se vedea drumul, dar erau porți pentru animale. Așa că le deschideam, bam, intram, bă, era bajul, Ilian, în continuu era omul cu poarta. Băieții tocmai au desfăcut lanțul de la poarta care duce spre vamă. Mai avem cam 20 de kilometri până la punctul de frontieră. Și deodată, hop, în mijloc, o poartă cu lanț. Am rezolvat-o. Mare viteză spre vama ciliană, doar argentiniană, dar după aia în Chile intrăm, sperăm să intrăm. E o vamă foarte mică.
Am ajuns la vamă, să zicem, că de fapt nu e vama acolo, acolo era punctul acestă unitate. Era o baracă, bătea vântul foarte tare, dar oamenii au fost amabili și au întrebat unde putem să mergem. Zic, în partea aia. Eu zic, cum? Că nu-i drum. Zic, știm noi, dar nu sunteți în zona. Ei, avem calculator. Așa că au chemat un superior și au zis că, am explicat, uite, domnii ăștia vor să facă chestia asta, el nu ne-a recomandat, au zis că nici mașini 4x4 nu trec. Și am zis, ba, ar o trece. Și fix țin minte că m-ar face geam, uite ce frumos e. Și el oricum zis, da, bine. Așa că nu dat permisiunea, dar ne-au zis că, măi băieți, treceți, dar înapoi nu veniți, că nu avem cum să vă scoatem, nu aveam nici rău. Dacă aveau un pick-up care îi aducea probabil acolo, și stăteau cu 2 săptămâni, că am întrebat ceva în genul ăsta. Adică și ei erau în pustiu și nu aveau ce să ne ajute. Am înțeles mesajul și am dat la treabă. Gardul numărul 3 din No Man's Land. Ia să vedem, se descurcă băieții. Gata, am ajuns pe drumul mare. Se pare că asta este cărarea mapată. Deci dacă ținem de ea tot înainte, ajungem în Chile. Noi fiind în Argentina, nu acasă.
când am ieșit din pădure, deja mergeam doar pe lângă albia râului și au început tot mai multe treceri în apă. La început erau legere, de 10 metri. După care am dat de râul mare, adică Rio Maier, că așa se cheamă. Noi aveam pe hartă un fel de potecă desenată, dar poteca după aia ne-am dat seama că era pentru animale sau cu bicicleta. Probabil Radu chiar așa și trecut pe podul ăla de... Era un pod pentru animale făcut, îngust. Și atunci ne-am gândit că ar fi mai bine Iulian să filmeze de pe partea cealaltă de râu trecerea. Dar din punctul de unde eram, nu aveam nicio șansă de acolo, nu treceai nici cu crazul, cu un camion foarte mare. Pentru că era foarte... taluzul era foarte abrupt și apa avea, cred, vreo 3 metri adâncime, 4. Atunci, după basă îți dai seama. Dacă basă e prea puternic, apa e prea mare, prea tău. Stai acasă. Bine. Și n-avea nicio șansă. Și am zis că ok, bun, treci tu, Iulian se duce pe pod și noi ne ducem unde mai în aval, unde se desparte mai multe brațe și trecem pe acolo. Iulian a plecat pe pod, eu cu Jules le-am dus spre brațe și am început nebunia. Cred că au fost primele 4 brațe, au fost așa mai cu emoție, după care au fost 2 mai relaxate, cred că în total au fost vreo 8 treceri de astea. Și nu mai țin minte, trecerea 4 sau 5, aia a fost... Era nasul că sunt unecat. Și nu-ți dădeai seama de profunzimea apei. Partea nasoală era că la una dintre treceri, mi-am dat seama, fiind albia mai îngustă, clar, debetul, porțiunea respectivă e mult mai mare. De altă variantă nu mai aveam, nu puteam să mă întorc înapoi, că deja devenea ciudată atmosfera, eram noi doi în pustiu. Deci eram la vreo, cred că aproape 15 km de punctul ăla, unde dacă ne întorceam nu ne ajuta cu nimic. Plus că noi eram prinși între brațe ca pe niște insule. Și nici nu puteai să dai la picior înapoi, că te lua apa. Așa cu aro, cu mașina mai aveai o șansă. Și cred că 5-a trecere a fost cea mai nasoală, am văzut acolo albia, m-am aruncat și deodată zdrang, s-a dus botul, zărit apa asupra. Și am simțit, a fost prima dată când am simțit că o trasă, efectiv. Că s-a și văzut cum a lovit apa aripa, a mutat botul în mașină. Am trecut, după aia mai fost vreo 2-3 de astea treceri mai mici. Și am zis că hai să-l căutăm totuși pe Iulian. Și ne-am dat seama noi cam în ce direcții a mers el și am încercat să mergem așa, dar era o mlaștină îngrozitoare și cu un fel de boschetăriș spinos. Suntem într-o mare mlaștină, dar mare, între două țări, Argentina și Chile. Și încercăm
să găsim o cărare. O cărare pe mlaștere. După ce am trecut multe brațe de râu. Am trecut apa. Apele, Apele, da. apele, râurile, brațele. Acum plecăm în explorare să-l căutăm pe Iulian. L-am pierdut de ceva timp. Cărarea chiar s-a transformat în cărare. Și singura variantă ar fi, cred că, defrișarea, dar noi nu vrem să facem asta. Și încercăm să vedem, să găsim o soluție. Până una alta, resturi de animal. Animal viu. Ne apropiem de vamă, adică o vedem în față. Mergem pe firul Văi și sperăm să ajungem în punctul vamal. Problema e că l-am pierdut pe Iulian, nu știm unde este. Câteva ore nu ne-am mai întâlnit. El a trecut râul sperând că va putea filma de partea cealaltă. Nu ne-am mai întâlnit, râul s-a desfăcut în mai multe brațe și n-am mai apucat să ne vedem. Vom merge în punctul vamal și vom aștepta acolo, că pașaportul e în mașină. Oricum la picior are mai multe opțiuni decât cu mașina, deci s-ar putea să fie ajuns înaintea noastră. Asta nu e un Blair Witch. Este doar eu pe o cărare între Argentina și Chile. Un fel de no man's land, cu adevărat no man's land, că nu e nici drum. Băieții sunt undeva pe acolo. Au mers de-a lungul acestui râu, de fapt mai mult prin el. Speram să-i aștept pe partea alaltă să filmez minunată traversare. Dar n-a fost să fie. A fost mult mai complicat. Ei s-au cam îndepărtat, eu nu puteam să comunic cu ei. Mi-a murit și telefonul. Moare și ăsta în curând. Și na, ce să fac? Dacă cumva băieții văd că fac cale întoarsă, sper că n-au dat de o mlaștină de netrecut. Ia să vedem ce avem aici. Este un aro de transport școlar care trece nu în mod fraudulos, dar în mod total neorganizat o frontieră de stat. Din păcate s-a ascuns în lizieră, cum are și mie bateria, over and out. Și nu am reușit să mergem în direcția aia, ne-am întors și după aia am zis că deja vedeam unitatea aia. Unitatea nu e nicio unitate militară, practic, o unitate, o mare clădire, sunt mai multe bărăci de lemn și aia e punctul vamal. L-am văzut acolo, dar mai aveam vreo 2 râuri în față. Nisip? Am ajuns pe o insulă. Am mai trecut încă un râuleț care era mai mare, l-am trecut cu mari emoții și am ajuns pe o altă insulă. Și în față, cred că la 150 de metri, 200 de metri era unitatea.
Și în fix în ultimul șanț, bang! Am rămas cu botul, da, s-a dus la sol. Când am dat cu spatele, s-a afundat. Era un fel de o combinație între noroi și nisip. Și ușor s-a dus la fund. Da, jumătate de motor sub apă. Acolo este vama. Aici este aro. Bună treabă. S-aude pe dedesubt pe acolo. Parcă. Deci noi am rămas acolo, nu mai avem ce să facem. Între timp, Iulian era ocolea și el tot în mașina asta. Și a ajuns la punctul vamal. Le explica situația, altfel bineînțeles că nu avea la el, că era o mașină. Bine. Și-au dat seama și oamenii că nu e un mega infractor care s-a gândit fix pe acolo să vină. Le explica situația și a arătat cât de culmea, că de acolo din curte la ei se vedea mașina foarte bine. Era jenant pentru că mai aveam un râu, încă 50 de metri ca o fâșie de pământ unde era ultima bucată de Argentina, era gardul și după care unitatea militară. Și a venit Iulian, mi-am explicat situația, era bine că pana mea. Ne-am reîntâlnit și nu aveam cum să ieșim, noi nu aveam cum pentru că fiind pe insulă, nu avea niciun rost, mai ales seara atunci, să sărim, eu și cu Jules, să ne udăm, să mergem în unitate, să dormim. Și nici Iulian n-avea niciun rost să chinui, să vină să rămână udă în mașină. Așa că am hotărât să rămână fiecare pe partea lui și vedem noi dimineața ce facem. După care ne-am culcat. Eu cu Jules am făcut o salată de roșii, țin minte. Și trebuie să ții roșii, pentru că mașina fiind așa era interesant. Și ne-am culcat în aro și drept un pic cam deprimați. Eram deprimați că s-auzea apa de unde, când intrau apă și la picioare, erai fix ca pe o barcă naufragiată. Și nici a doua zi nu s-a anunțat că fiind spectaculoasă, vin un Milnia cu gheara. Dar am zis că vedem noi mâine dimineață, încercăm întâi cu puterile noastre, dacă nu, căutăm alte puteri.